seara tuturor! Am pregătit și astăzi 3 întrebări. Prima întrebare este următoarea: cum știu care uleiuri esențiale sunt potrivite pentru mine și familia mea? Nu avem de unde să știm dacă nu cunoaștem deloc uleiurile esențiale. Din acest motiv, recomandarea este spre a merge către îndrumător sau viitor îndrumător, adică omul care ți-a făcut cunoștință cu uleiurile esențiale, de la care ai aflat despre ele, care ți-a pus poate prima picătură în palmă. Sunt mai multe combinații. Uleiurile esențiale sunt extrem de versatile și pot fi folosite. Același ulei esențial poate fi folosit pentru mai multe probleme, pentru mai multe provocări, da? Dar, la modul general, pentru o persoană care nu cunoaște uleiurile esențiale, care nu le-a mai folosit niciodată, care poate nici nu are un îndrumător atât de pregătit, eu recomand kitul Home Essential. Este un kit care conține 10 uleiuri esențiale și un difuzor. După cum știți și v-am mai povestit, uleiurile esențiale se folosesc aromatic, topic și intern. Având acel difuzor, toate cele 3 tipuri de folosire pot fi puse în practică. Da? Mai ales dacă aveți copilași mici, foarte mici sau chiar și mai mari sau chiar și pentru adulți. Difuzatul de ulei esențial este o metodă foarte plăcută și în același timp foarte eficientă. Aerul este ionizat și prin inspirarea acelui aer, practic aducem uleiul esențial în organismul nostru și acesta lucrează și nu mai zic că și mirosul în cameră e plăcut și așa mai departe. În plus, puteți face aromaterapie peste noapte, mai ales cu uleiurile esențiale al cărui miros nu vă place. Da? Ce nu vă place, puneți noaptea în difuzor, pentru că atunci când dormim, nu simțim mirosuri. Bun. Acest kit Home Essential, din punctul meu de vedere, acoperă cam toate nevoile de bază ale unui organism, cele la modul general, fix, fie că te doare stomacul, fie că faci temperatură, fie că tușești, fie că ai coșuri, nu știu, acnee, fie că te dor oasele, spatele, articulațiile, șalele și așa mai departe, fie că ai nasul înfundat, fie că ai sinuzită sau mai știu eu ce, în kitul acesta de 10 uleiuri esențiale, din punctul meu de vedere, găsești toate acele uleiuri esențiale care pot fi folosite pentru provocările astea de bază, că ai scaun moale, că ai scaun tare, că ți-a picat ceva greu la stomac, nu știu, mai ziceți, eu mă gândesc în special la copii. Cu un kit Home Essential acoperi cam toate provocările astea uzuale. Nu vorbim de excepții, nu vorbim de situații particulare în care trebuie să intervenim și pe alte părți. Dar acest kit Home Essential, care are 10 uleiuri esențiale și un difuzor, din punctul meu de vedere, acoperă nevoile de bază ale oricărui organism. Așa că, la întrebarea cum știu care uleiuri esențiale sunt potrivite pentru mine și familia mea, dacă nu ai un îndrumător, dacă nu ai pe cineva care ți-a explicat, dacă nu ai studiat nimic în legătură cu uleiurile esențiale, îți sugerez să începi cu acest kit de 10 uleiuri esențiale plus un difuzor și atunci primii tăi pași în lumea uleiurilor esențiale vor fi cu siguranță unii de excepție. Eu așa am început cu acest kit în varianta mai mică, există și varianta lui mai mică, dar am vrut să-l iau, să nu încep cu 1-2 uleiuri, pentru că știam că aceste 10 uleiuri acoperă o paletă largă de provocări și atunci am zis să am mai multe de prima dată. A doua întrebare, asta care mi-a fost adresată tot ieri. Cum pot avea un cont doTERRA pentru a beneficia de reduceri? Așa cum am spus de fiecare dată și cum am spus și ieri și voi continua să spun, cei de la doTERRA au ales politica de network marketing, adică politica de marketing numită network marketing, adică marketing în rețea. Adică atunci când îți creezi un cont pe site-ul doTERRA, ajungi într-o echipă. În ce echipă ajungi sau care va fi îndrumătorul tău? Va fi cel care ți-a făcut cunoștință cu uleiurile esențiale. Este cel care te va ajuta din momentul ăla. Cum poți să-ți creezi acest cont? Păi, te duci la omul care ți-a făcut cunoștință cu uleiurile esențiale și îi spui: bună, vreau și eu propriul cont doTERRA.
Nu, și atunci persoana respectivă o să vă ajute să vă creați cont în echipa lui, în echipa ei. Dacă ați participat la prezentarea mea sau la prezentările altor colegi și v-au vorbit despre programul Diamond Club, care este un program pe care îl susțin educatorii calificați de 2 ori pe an și acum luna mai este ultima lună din programul de primăvară Diamond Club, trebuie să mergeți către acel educator să vă înregistreze în portalul Diamond Club cum că ați participat la un astfel de eveniment, pentru ca atunci când vă vine prima comandă să primiți cadou și un extra ulei, 1 sau 2 în funcție de valoarea, de volumul cumpărăturilor. Încă o dată, deci cum pot avea un cont doTERRA pentru a beneficia de reduceri? Atenție! Când îți creezi contul doTERRA, apare o reducere de preț, da? Deci dacă îți cumperi produsele fără a-ți crea propriul cont, ele au un preț. Dacă îți creezi propriul cont, prețul produselor este cu 25% mai mic. Însă, politica doTERRA este alta. În clipa în care ai cont, nu primești reduceri mai mari de la lună la lună. Nu, politica lor este alta. Te răsplătesc cu puncte cadou. Dacă cumpărăturile ți le faci printr-un program de fidelitate care se numește LRP, cei de la doTERRA te răsplătesc cu puncte cadou, pleci de la 10% din cumpărături în puncte, le primești înapoi și ajungi la 30%. Imaginați-vă că un punct este plus minus 1 euro și dacă îți faci o cumpărătură de 100 de puncte, atunci primești, atunci când ajungi la 30% puncte înapoiate din cumpărături, cum este cazul meu, eu dacă îmi fac o cumpărătură de 100 de puncte, primesc 30 de puncte înapoi, ceea ce înseamnă plus minus 30 de euro. Deci îmi pot lua 1 sau 2 uleiuri esențiale doar așa ca răsplată, pentru că sunt într-un program de fidelitate, cumpăr lună de lună uleiuri esențiale și atunci cei de la doTERRA mă răsplătesc. Asta este programul lor de fidelizare. Dacă apare întrebarea, dar de ce ți-ai cumpărat lună de lună? Pentru că le folosesc, pentru că sunt un stil de viață pentru mine și pentru familia mea, pentru că am înțeles beneficiile lor, pentru că vreau să-mi întâlnesc corpul cu molecule din natură, pentru că stilul de viață pe care l-am în ziua de astăzi este total departe față de modul în care noi am fost creați să trăim. Da? Ne întâlnim foarte des, ieșim foarte des, foarte rar în natură, doar acele câteva zile pe an când suntem în concediu, în rest suntem blocați în niște cuburi de beton, mâncăm mâncare de la supermarket și respirăm un aer poluat. E clar că trebuie să ne întâlnim corpurile cu molecule din natură, că dacă nu facem asta, ne întrebăm de ce apar aceste dezechilibre, de ce m-am îmbolnăvit, de ce sunt tot timpul obosit și așa mai departe. Deci, pentru că uleiurile esențiale sunt rutină în viața mea, de aceea comand lunar, am acel program de fidelizare și pentru că am acel program de fidelitate, LRP se numește, Loyalty Reward Program, cei de la doTERRA mă răsplătesc cu puncte. Bun, a treia întrebare. Ce înseamnă holistic? Asta este o întrebare la care trebuie să clarificăm răspunsul. Auziți foarte des vorbindu-se astăzi de abordarea holistică, de holism, și pare așa un cuvânt nou și la modă, dar el nu este deloc așa, este chiar un cuvânt foarte vechi, provine din grecescul holos, care înseamnă întreg. Când ne referim la sănătate holistică, nu ne referim la o anumită terapie, la o anumită metodă, la un anumit instrument, da? Holistic nu înseamnă să folosești uleiuri esențiale, acupunctură, NMG, nu știu, programare neurolingvistică și așa mai departe. Holistic înseamnă să punem omul în centrul atenției, dar omul văzut nu ca o adunătură de oase și țesuturi care funcționează separat unul de celălalt, ci să punem omul în centrul atenției ca ceea ce este el, trup, minte și suflet.
Înțelegând că toate aceste părți ale unui om nu funcționează separat, înțelegând că sănătatea nu este alta decât sănătatea întregului și înțelegând că nu există altceva decât autovindecare, faptul că organismul nostru nu cunoaște altceva decât autovindecare, noi suntem înzestrați cu niște sisteme care funcționează și dacă le cunoaștem și dacă nu le cunoaștem. Cu alte cuvinte, și dacă știm mecanismul respirației și dacă nu-l știm, noi tot respirăm. Și dacă știm mecanismul de funcționare al inimii și dacă nu-l cunoaștem, inima tot bate. Și dacă știm mecanismul de filtrare al sângelui ca să apară urina, și dacă nu-l cunoaștem, rinichii tot își fac treaba. Deci nu este nevoie de ca noi să cunoaștem un lucru și să-l controlăm, ci pur și simplu de la naștere suntem înzestrați cu aceste mecanisme. Cu alte cuvinte, noi din exterior nu putem decât să susținem acest organism și întrebarea este cu ce îl susțin. Aici intervin instrumentele, dar abordarea holistică este aceea în care fiecare din noi înțelegem că noi, propria persoană, suntem trup, minte și suflet, că nu există altceva decât echilibrul celor trei pentru a exista sănătate și că nu există altceva decât autovindecare. Când ai înțeles aceste lucruri, acțiunile pe care le faci, pentru că o acțiune este neutră, o acțiune nu poate fi holistică. O acțiune este o acțiune. Dacă alegi să tai un copac, nu poți să-l tai holistic sau neholistic. Ai tăiat copacul. Așa și când vine vorba de sănătatea noastră. Faci o acțiune dintr-o anumită perspectivă. Dacă o faci din perspectiva holistică, să zicem că te doare capul, da? Și vrei să acționezi într-un fel să te ajuți. Din perspectiva holistică îți ajuți corpul susținându-l, nu încurcându-l, înțelegi că acea durere de cap este cu sens, că practic încearcă să-ți arate ceva în organismul tău, te duci către soluții naturale, te duci către ceva care te poate ajuta fără să provoace daune prin altă parte. Asta este abordarea holistică. Abordarea clasică, materialistă, alopată, este mă doare capul, este ceva în neregulă, trebuie să iau ceva să opresc această durere. Fără să te gândești că poate în spatele acelei dureri de cap este practic un semnal. Trebuie să ții cont de ceva, trebuie să te odihnești mai mult, că probabil ai pierdut nenumărate nopți. Trebuie să renunți la a te certa cu X și Y, că cu siguranță nu-ți face bine și așa mai departe. Da? Deci, abordarea holistică este abordarea în care omul este pus în centrul atenției sau tu ca persoană te pui în centrul atenției și încerci să te susții, în niciun caz să te încurci. Dacă să zicem că înlocuiești, decizi, gata, eu de astăzi o să mă tratez holistic și tu nu faci decât să înlocuiești paracetamolul cu uleiurile esențiale, această abordare nu este holistică. Deci, practic, tu schimbi instrumentul, dar o faci din același punct de frică. Oare de ce mă doare? Nu trebuie să mă doară de ce sunt eu pedepsit? Să mă doară pe mine sau să am problema asta? Nu înțelegi că acele mecanisme sunt firești, vrei să vii cu ceva din exterior, să oprești cu orice preț, atunci faptul că ai schimbat instrumentul, faptul că ai schimbat paracetamolul cu uleiul esențial de mentă sau mai știu eu ce, asta nu înseamnă abordare holistică. Dacă vreți să fac așa un rezumat până la urmă și la sfârșit, a schimba perspectiva și a trece la una holistică înseamnă nimic mai mult decât a te informa. În clipa în care ai alt gen de informații, în clipa în care te raportezi la propriul corp ca la un organism care știe ce are de făcut, doar trebuie susținut, nu trebuie încurcat, atunci, da, abordarea este holistică și este alegerea ta cu ce îl susții. Poți să-l susții cu diferite practici care sunt în armonie cu organismul nostru. Unii oameni, aleg să mediteze, alții aleg să facă yoga, alții aleg să se roage inclusiv, dar totul se întâmplă în armonie cu organismul, cu mintea, cu trupul și cu sufletul nostru. În clipa în care vii din exterior și îl încurci și vii cu produse de sinteză, care vin și cu toxine, adică toxine în sensul de faptul că se rămâne mereu o pată neagră pe undeva, cum spun eu mereu, atunci aceea abordarea nu este holistică pentru că ai perturbat armonia a ceea ce ești tu
trup, minte și suflet. Da? Am vrut să clarific chestia asta pentru că și ieri am discutat mult despre holistic, despre ce înseamnă holistic, pentru că sunt foarte multe persoane care vor să schimbe produsele alopate cu uleiurile esențiale, dar se raportează la ele la fel. Da? În special mame cu copii, mame disperate care nu mai vreau să-i mai dau Nurofen și paracetamol zi de zi, vreau și eu uleiuri cum folosești tu, repede și dacă se poate acum. Și vine febra peste copil, mama are uleiurile esențiale și n-a înțeles că atunci când copilul face febră, dacă abordarea este holistică, deja înțelegi că acea febră este un proces cu sens necesar și folosești uleiurile esențiale să răcorești organismul, să-i dai un răgaz, să ții valoarea temperaturii într-o limită firească, astfel încât tu, ca mamă mai ales, să fii ok, dar înțelegi că procesul e firesc și nu vrei să oprești febra cu orice preț. Dacă tu ai înlocuit paracetamolul cu uleiurile esențiale și tu zici, da, acum îmi tratez copilul holistic și începi să folosești și te aștepți să scadă febra la fel cum scade atunci când folosești un antitermic care blochează practic un proces firesc, aia nu se numește abordare holistică. Aia înseamnă că nu ai înțeles că procesul are sens, aia înseamnă că tu nu înțelegi că organismul are nevoie să ridice temperatura pentru a rezolva ce are de rezolvat acolo și atunci doar ai schimbat instrumentele și n-ai înțeles nimic. Asta a fost și discuția de ieri în cadrul prezentării mele de la Marea Ungere și am vrut să o mai punctez și astăzi încă o dată, poate dacă rămâne aici înregistrată, oamenii reușesc să-și schimbe perspectiva. Da? Care, din punctul meu de vedere, este extrem de importantă pentru a scăpa, înainte de toate, de frică. Nimic nu se întâmplă pentru că am fost pedepsiți, blestemați, dar de ce mi s-a întâmplat mie? Nu. Pur și simplu, toate mecanismele din corpul nostru au un sens. Doctorul Hammer ne explică asta foarte bine, că toate aceste programe biologice care se pornesc sunt menite să ne mențină în viață. Noi trebuie doar să ajutăm organismul să treacă peste.